Adică cumva trebuie să fie natural tot acest proces, adică Aici asta e o discuție destul de interesantă. Pe mine de-a lungul timpului m-au fascinat oameni care au reușit să se metamorfozeze din punct de vedere creativ. ok. Cred că de asta și încerc prin ceea ce fac, prin producții, să explorez cât mai multe genuri muzicale, pentru că iau exemplu acestor persoane pe care le admir și unul dintre ele este David Bowie. Și David Bowie a avut anumite perioade în cariera lui în care a fost Ziggy Stardust, după care a fost David Bowie, după care unele albume sunau mai rock, altele sunau mai pop, altele a colaborat cu Brian Eno, care e părintele muzicii ambientale, dar a spus ceva legat de alter ego și identitatea pe care ți-o creezi pe scenă și de importanța identității pe care o dai acelui personaj.